Hurrah!
Haideți, bagată! Sușească! Multă ce o să aibă! Haide la aul la protecțiune!
la scenă a desli a noastrei să fie armonești dieti. Sfirsescu și păpâghia noastră ază.
doamna Zoia Carabaș, ca domnișoara Aurica Pică, ascultată ei, ca la călisiră, ca o vinim și vă fă voi, frați și surări. Ca nu arăt păndăxeam, că soia este hântul mare. Soia este acolo, visorul Armenii, nu este amânat. Hristomul! Urma Asociației Culturale Armânească Hristusescu Șmilii, Arestu Poști Mușat și stat viță a și sibă cu actări tineri, cum este Gușe, Viorlie, am pistică nu va schiră.